Bun, perfect. Haideți să luăm câteva inspirații. E ok volumul, da? Inspirăm, expirăm. Închidem ochii și cu fiecare expirație ne relaxăm din ce în ce mai profund. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură și cu fiecare expirație ne relaxăm din ce în ce mai profund și ne aducem atenția aici, acum, în momentul prezent, în corpul fizic. Inspirăm încă o dată, expirăm. Și vreau să conștientizăm acum împreună că această frică de expunere nu este o lipsă de valoare. Este doar un mecanism de protecție care ți-a servit până acum. Și dacă ești pregătită, aș vrea să spui intenția ca în această meditație să eliberezi acest mecanism care a încercat să te protejeze până acum. Pentru că la un moment dat, o parte din tine a învățat că nu este în siguranță să fie cum simte, să se exprime liber, să fie așa cum este ea, autentică, liberă. Iar astăzi, pur și simplu, reantrenăm sistemul nostru nervos că este în siguranță să fim noi autentici, așa cum suntem, să ne dăm nouă înșine această libertate de a fi așa cum suntem, de a ne iubi și a accepta așa cum suntem. De a renunța la luptă, la dorința de a fi perfecți și pur și simplu să ne lăsăm să fim așa cum suntem și să ne dăm voie chiar să și greșim câteodată. Adu-ți acum în minte un moment recent în care ai încercat să te expui, ai încercat să te exprimi, poate în public, poate în online, poate în carieră, la muncă, față de angajatori sau poate în relația cu cei dragi. Conectează-te la acest moment. O să te rog să simți în corpul fizic această emoție care apare. Poate fi această rușine, această teamă de a fi manipulat, această furie, poate fi această frică, teama de a nu fi înțeleasă, frica de a nu fi bine expus, teama de a greși, teama de judecată, frica de a nu fi perfect și simte-le în corp. Lasă-le să se arate
această tensiune în zona capului, în zona gâtului, în stomac, în plexul solar, în brațe, în ochi, în gură. Și o să te invit să-ți imaginezi ca o sferă luminoasă în fața ta, de un alb auriu puternic, strălucitor, în care tu poți să alchimizezi și să transformi toate aceste emoții și senzații. Și o să te invit să-ți imaginezi cum aceste senzații și emoții din corpul tău ies ca o ceață, ca un fum, oricum ți le imaginezi tu, și se duc în sfera aceasta luminoasă din fața ta. Inspiră și cu ajutorul expirației transmiți aceste mecanisme vechi în această sferă de reciclare, de transmutare, de alchimizare. Spunându-i sistemului tău nervos: îți mulțumesc că ai încercat să mă protejezi până acum. Înțeleg acum că toate acestea doar m-au ținut în siguranță. Îți mulțumesc, dar de acum încolo mă descurc. Inspiră, expiră și transmite acestea în sfera luminoasă. Și acum, din această sferă de lumină, vreau să-ți imaginezi cum vine o rază puternică de lumină alb-aurie și intră prin creștetul capului tău în tot corpul fizic, aducând lumină, pace, iubire de sine, încredere, susținere, curaj și detașare, și transmite această lumină în tot corpul și mai ales în zona în care simți că ai nevoie de cea mai mare susținere. Simte cum toate acestea se descarcă acum în conștiința ta, în structurile tale, și primește-le. Inspiră profund. Lasă aceste lucruri să se așeze în tine. Această încredere de sine, acest curaj că ești susținut de această inteligență supremă, de această lumină, de această conștiință supremă, că ești mereu ghidat și protejat, susținut. Și dă-ți voie de acum încolo, în fiecare zi, puțin câte puțin, din ce în ce mai mult, să-ți exprimi adevărul tău unic, lumina ta interioară unică, care este irepetabilă în acest univers. Dă-ți voie ca toate darurile să fie exprimate cu ceilalți, tot adevărul tău,
blândețe și iubire. Inspiră, expiră. Te invit, dacă îți dorești, să aducem palmele împreunate în dreptul inimii. Și să mulțumim pentru tot ce am primit, văzut ori nevăzut, în această meditație. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc! Inspiră, expiră și ritmul tău, ușor, ușor, te invit să revii aici și acum. Poți mișca degetele la mâini, de la picioare și ușor, ușor să deschizi ochii.